Aceasta este o înregistrare Cehov, schițe și povestiri audio. Mai multe înregistrări, cât și informații bibliografice despre Cehov, puteți găsi pe www.cehov-audio.com. Anton Pavlovich Cehov. Cititul. Povestea unui vulpoi bătrân. Într-o zi, antreprenorul teatrului, Galamidov, ședea în biroul șefului nostru, Ivan Petrovici Semipalatov, și discuta cu el despre jocul și frumusețea actrițelor. Nu sunt de părerea dumitale, spunea Ivan Petrovici, iscălind ordine de plată. Sofia Iurievna are mult talent, multă originalitate. E atât de drăguță, de grațioasă, are atâta farmec, atâta... Ivan Petrovici voi să continue, dar, de încântat ce era, nu mai putu să rostească nicio vorbă. În schimb, zâmbi atât de larg și atât de dulce, încât, privindu-l, antreprenorul simți în gură gust de zahăr. Ceea ce îmi place mai cu seamă la ea este emoția, felul cum freamătă și se zbuciumă pieptul ei tânăr când își spune monologurile. Parcă ia foc, parcă arde. În astfel de clipe mă simt în stare de orice. Poți să-i și spui. Excelență, binevoiți vă rog a iscăli răspunsul la adresa direcțiunii poliției din Herson cu privire la... Semipalatov își ridică fața zâmbitoare și dădu cu ochii de funcționarul Merdeaev. Acesta stătea înaintea lui, privindu-l cu ochi holbați, și îi prezenta o hârtie la iscălit. Semipalatov se încruntă. Proza întrerupsese poezia, tocmai acolo unde era ea mai interesantă. Ai fi putut să mi-o dai și mai târziu, spuse el. Vezi doar că stau de vorbă. Ce oameni prost crescuți, lipsiți de delicatețe. Vezi, domnule Galamidov, spuneai că nu mai avem tipuri ca în Gogol. Poftim. Găsești că dumnealui nu e un tip? Uită-te la el. Neîngrijit, cu haina ruptă în cot, sașiu, nu se piaptănă niciodată. Și privește-te, rog, cum scrie. Mai mare rușinea. Ca un analfabet, anapoda. Parcă ar scrie cu picioarele. Privește numai. Da, mormăi Galamidov, cercetând hârtia. Într-adevăr, se vede că nu prea obișnuiești să citești, domnule Merdeaev. Așa nu se poate, stimabile, continuă șeful. Mi-e rușine pentru dumneata. Ia să faci bine și să citești ceva cărți. Cititul înseamnă mult, spuse Galamidov și oftă. Foarte mult. Încearcă și ai să vezi pe loc cum o să ți se lărgească orizontul. Poți face rost de cărți oriunde. Bună oară la mine. Îți împrumut cu plăcere. Chiar mâine am să-ți aduc câteva cărți, dacă vrei. Mulțumește, stimabile, spuse Semipalatov. Merdeaev salută stângaci, mișcă buzele și ieși. A doua zi, Galamidov sosi cu un teanc întreg de cărți și cu aceasta începe povestea noastră. Posteritatea nu-i va ierta niciodată lui Semipalatov fapta lui ușuratică. Așa ceva s-ar putea ierta poate unui tânăr, dar unui consilier titular de stat, cu experiență, niciodată. După sosirea antreprenorului, Merdeaev fu chemat în biroul șefului. Poftim, stimabile, apucă-te de citit, spuse Semipalatov, întinzându-i o carte. Citește-o cu atenție. Merdeaev luă cartea cu mâini tremurătoare și ieși din birou. Era palid. Privirea neliniștită a ochilor lui Sashi rătăcea în toate părțile, cerând parcă ajutor. Îi luară din mână cartea și începurăm să o răsfoim prudent. Era Contele de Monte Cristo. Dacă șeful vrea așa, n-ai ce-i face, spuse oftând bătrânul nostru contabil, Prohor Semionici Budâlda. Dă-ți și tu silința, încearcă. Citește câte puțin. Poate de Dumnezeu și uită șeful. Și atunci ai să poți să te lași. Nu te speria. Și mai ales, nu încerca să înțelegi,
Citește și nu căuta să pricepi această intelectualitate. Merdeiev înfășură cartea într-o hârtie și se așeză la birou. Dar de data aceasta n-avea poftă de lucru. Mâinile îi tremurau, iar ochii i-o luaseră rasna. Unul privea în tavan, celălalt în călimară. A doua zi sosi la serviciu plâns. De 4 ore am început-o, spuse el, dar nu înțeleg nimic. E vorba de niște străini. După 5 zile, Semipalatov, trecând printre mese, se opri înaintea lui Merdeiev și îl întrebă. Ei, cum merge? Ai citit cartea? Am citit-o, excelență. Despre ce ai citit, stimabile? Ia, povestește-ne. Merdeiev ridică capul și mișcă buzele. M-am uitat, excelență, spuse el după un minut. Înseamnă că n-ai citit? Sau, ai citit neatent? În mod automat? Nu se poate așa. Citește-o încă o dată. În general, domnilor, vă recomand un lucru. Citiți. Citiți cu toții. Luați cărți de la mine. Sunt în birou pe geam. Și citiți. Paramonov, du-te și ia-ți o carte. Odhotsev, du-te și dumneata, stimabile. Și dumneata la fel, Smirnov. Duceți-vă cu toții, domnilor. Vă rog. Toți se duseră și-și luară câte o carte. Numai Budilda îndrăzni să protesteze. Făcu un gest de neputință cu brațele, clătină din cap și spuse. Pe mine să mă iertați, excelență? Mai curând îmi dau demisia? Știu eu unde duc criticile și scrierile astea. Din cauza lor, nepotul meu mai mare o face proastă pe propria lui mamă și mănâncă de dulce în timpul postului. Așa că mă iertați. Dumneata nu înțelegi nimic, spuse Semipalatov, care ierta de obicei bătrânului toate obrăzniciile. Dar Semipalatov greșea. Moșneagul le înțelegea pe toate. Peste o săptămână văzurăm și roadele acestei învățături. Podhoțev, care citea volumul al doilea din Jidovul rătăcitor, îl făcea pe Budilda iezuit. Smirnov începu să se prezinte la serviciu în stare de ebrietate. Asupra nimănui însă, cititul nu a avut un efect atât de puternic ca asupra lui Merdeiev. Slăbi, se pipernici și începu să bea. Prohor Semionici, se rugă el de Budilda, am să dau acatiste toată viața pentru dumneata. Dar du-te la excelența sa și roagă-l să mă ierte. Nu mai pot. Citesc zi și noapte. Nu mai dorm. Nu mai mănânc. Nevastă mea s-a istovit citindu-mi cu glas tare. Dar să mă bată Dumnezeu dacă pricep ceva. Milostivește-te de mine. Budilda îndrăzni să-i raporteze de câteva ori lui Semipalatov, dar acesta se mulțumea să facă gesturi impacientate cu mâna și, plimbându-se cu Galamidov prin birouri, se dojenească pe toți pentru ignoranța lor. Trecură astfel 2 luni, după care povestea sfârși într-un mod îngrozitor. Sosind într-o dimineață la serviciu, Merdeiev, în loc să se așeze la biroul lui, se aruncă în genunchi în mijlocul încăperii și începu să plângă și spuse. Iertați-mă, oameni buni, eu fabric bancnote false! Apoi intră în biroul lui Semipalatov și încenunchind și în fața lui, spuse. Iertați-mă, excelență, ieri am aruncat un prunc în fântână. Se bătu cu fruntea de podea și izbucni în hohote de plâns. Ce înseamnă asta? Se miră Semipalatov. Asta înseamnă, excelență, spuse Budilda ieșind înainte, cu ochii înlăcrimați, că a înnebunit. A căpiat sărmanul. Iată ce a făcut Galamidov al dumneavoastră cu cărțile lui. Dumnezeu vede totul, excelență. Iar dacă vorbele mele nu vă sunt pe plac, v-aș ruga să-mi acceptați demisia. Mai bine mor de foame decât să văd la bătrânețe astfel de lucruri. Semipalatov păli și începu să se plimbe prin odaie. Să nu-l mai primiți pe Galamidov,
spuse el cu glas înăbușit. Cât despre dumneavoastră, domnilor, liniștiți-vă. Acum îmi dau seama de greșeala pe care am făcut-o. Iar ție, moșule, îți mulțumesc. De atunci încoace nu s-a mai întâmplat nimic la noi. Merdeaiev s-a însănătoșit, dar nu de tot. Și astăzi, când vede o carte, începe să tremure și întoarce capul în altă parte. Sfârșit. Aceasta este o înregistrare Cărțiaudio.eu. Pentru mai multe informații sau, dacă dorești să te oferi voluntar, vizitează www.cărțiaudio.eu. Toate înregistrările Cărțiaudio.eu sunt din domeniul public.